Salutare oameni buni, eu sunt Valentin și de data asta să facem un tractor vlog. Încărcare morții pentru fertilitate, o morcirlă pe aici, nici nu vine să cred. Și naiba. Ah, nu era tras siguranța tot. Bă! Ce ai făcut? Valea? Oh, păi zoomul! La ușurel face balans și acolo în mijlocul e... Hai! Păi trebuie! Hai! Da. Fața? Hai. Ha? N-am înțeles. Băga-mi. Na. Ades? Da. Nu-i bun.
haideți, dați-l doar pe ăla! Vreau să bag remorca aia acolo. Mai doi, mă! Mamă, dacă vlog pe aici, ești nebun la cap. Au pus scris geam ăla la siguranță. Bă, era muzica pornită. Poate nu iau copyright. Băi! Sacul dă-mi așa! Nu-i bun. Bag și eu ca... Nu-i bun.
Băi, și rău e fără nuc, tot am să-mi pun o nucă la volanul ăsta. Nu vreau să-mi da cu o nucă. Așa? Așa? De aici? Poate-ți găs. La cum să vină, ești nebun la cap. Ce acum? A? Name is Perseus. Fast. You could be the sword, the shield, defender of the people down below. You know I'd fall for love. You know I'd fall for love. You know I'd fall for love. To have your friends beside you like my Pegasus. Remember me, for my name is Perseus. My name is Perseus. My name is Perseus. My name is Perseus. Perseus. Hai,